Am luat un instrumental de pe YouTube și am scris niște versuri și cam asta a ieșit. Eu nu ne plină de vicii și de contradicții, oameni doar cu pretenții, numai de la cine să înveți lecții, se prefac că știu ce e iubirea, dar se contrazic într-una și aleg în locul ei minciuna. Am crezut că o să mă regăsesc în generația asta, dar nimeni nu e ca mine și mi-am pierdut speranța de atâtea ori, m-am îndrăgostit, dar nu a fost să fie, nu sufăr pentru că problema nu a fost la mine sau poate că da, dar prea puțin contează, trebuie să recunosc că iubirea nu te salvează, văd atâtea cupluri și reușesc să mă întristez, am avut ocazia și am reușit să o ratez, vorbesc despre oamenii care m-au iubit, nu de cei de care m-am îndrăgostit, mă simt insecure când vine vorba de aspect, nu îndepline standardele, trebuie să fii perfect, vreau să schimb gândirea oamenilor într-un mod pozitiv, așa că nu pot să fiu un exemplu negativ, nu mă cunoaște nimeni, încă n-am renunțat să sper că tot